Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și, ca de fiecare dată, înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune la nivel de potențial energia din zilele ce urmează și vă rog să luați de aici informațiile care rezonează cu voi. Pe acest canal folosesc astrologia, tarotul, simbolistica, știința pentru a înțelege lumea din care facem parte și modul meu de lucru este unul atipic. Astăzi, din păcate, nu am foarte mult timp la dispoziție. Asta nu înseamnă că nu lucrez la informațiile cu care deja v-am obișnuit, care pot aduce în viețile noastre revelații. Astăzi un singur lucru important vreau să vă transmit și apoi mergem direct către etalare, către energie, prin oracol, prin tarot și prin talismane. Voiam să vă spun că momentul real al trezirii în conștiință nu este practic acumularea de informații. Este mai degrabă schimbarea modului în care creierul îți modelează sau modelează realitatea. Când ajungi în esență să vezi tiparele, pentru că realitatea noastră are o structură. Și veți înțelege la un moment dat mai multe și mai multe, pentru că totul este interconectat. Să vedem ce ne spune energia pentru zilele ce urmează. Uite, sunt momente importante în viețile noastre în care putem căpăta claritate în legătură cu anumite situații, mai ales în acele cazuri în care așteptai un rezultat. Sunt zile, sunt momente, este o perioadă, cum vreți voi să-i spuneți, în care poți încheia activități, poți încheia lucruri, poți trage niște concluzii. Poate fi o perioadă în care ceva ajunge într-un punct culminant. Poți beneficia de niște lucruri extrem de utile, se pot concretiza situații complexe de viață. Energia ne spune că putem avea parte de o eliberare, de o gură de aer proaspăt. Comunicare. Avem numărul 9 care aduce încheiere, care aduce liniște, generozitate, iubire, poate în relația cu ai voștri copii sau poate în relația cu oamenii dragi vouă. Poate nu sunt neapărat copiii voștri. Iar aici avem numărul 2, șiracul. Asta înseamnă că poți avea în perioada ce urmează parte de satisfacții personale, dar și profesionale. Comunicare, primești mesaje, vin în viața ta oamenii potriviți care te ajută să tragi concluziile potrivite sau să finalizezi proiecte, să finalizezi lucruri pe care poate anterior nu le puteai face. Mai poate fi vorba despre faptul că se întâmplă să afli ceva în sfârșit, să obții un rezultat, să obții o informație, să stai de vorbă cu cineva, să ajungi într-un loc anume. Numărul 8, Gemeni și roata karmică sau roata destinului. Dacă aveți în această perioadă temeri, dubii, puteți scăpa de ele. Se închid cicluri. Uite, sunt câteva zile benefice, câteva zile în care respirăm ușurați, pentru că totul este ciclic, așa cum spuneam, dacă învățăm să vedem tiparele. După acțiune urmează o consecință. Asta înseamnă că urmează o consecință. Bine ai făcut, bine primești. Sau cineva în ceea ce te privește. Bine a făcut, bine primește. Hai să vedem unde se întâmplă asta. Pe zona de relații, planul material și emoțional. Ce ne spun cărțile de tarot? Ce indicii primim? Pe zona de relații, concluzia este că ulciorul nu merge de multe ori la apă. Aici vorbim despre voi sau despre partenerii voștri de viață sau despre oamenii cu care interacționați zilnic, care sunt relevanți în viața voastră, despre relațiile conștiente 1 la 1, relații în care ori voi conștientizați în această perioadă că ulciorul nu merge de multe ori la apă, ori persoanele respective în ceea ce vă privește.
Sunt câteva zile în care oamenii pot fi mai înțelepți dacă își doresc. Sunt câteva zile în care se clarifică anumite dubii. Sunt câteva zile în care ești liber să te miști în direcția dorită. Sunt câteva zile în care oamenii fac tot posibilul să ducă la bun sfârșit anumite lucruri. Își dau interesul, să spunem așa. Voi, partenerii voștri de viață, oamenii cu care interacționați, toată lumea în perioada ce urmează își dă puțin interesul pentru a face ceea ce trebuie făcut până la urma urmei, pentru că între noi toți există, sub o formă sau alta, niște contracte. Poate fi în sfârșit faptul că stați de vorbă cu cineva, poate fi în sfârșit faptul că luați o decizie ca lucrurile să funcționeze, poate fi vorba despre faptul că aveți o discuție cu cineva și semnalați anumite lucruri care nu funcționează, anumite fapte care trebuie corectate, dar este pe un fond bun, este pe o frecvență a generozității. Sunt discuții și din ce simt aici, intuiția îmi spune că oamenii pot aborda pentru câteva zile cel puțin orice li se întâmplă cu mai multă empatie, mai degrabă toți pentru unul decât fiecare pentru sine. 9 de spade, 7 de cupe și pajul de bâte. De la confuzie la acțiune. Așa cum am intuit, energia spune în felul următor. După o perioadă de confuzie, după o perioadă în care fiecare a presupus sau după o perioadă în care fiecare separat a avut parte de stres, toată lumea se reunește acum la aceeași masă sau oamenii vorbesc, își spun unul celuilalt ce au pe suflet și primesc ajutor de la partenerii lor de viață. Este un moment în care oamenii se unesc, se adună în cuiburi și iau hotărâri, dar împreună. Sau poate fi momentul în care fiecare în parte poate lua acum o decizie la nivel de relații despre cum să facă lucrurile să funcționeze în următoarea etapă, astfel încât toată lumea să fie bine. Sigur că fiecare om își vede în primul rând propriul interes. Mai poate fi vorba aici despre anumiți oameni din viața voastră care sunt încăpățânați, aroganți, care nu vor să miște un deget pentru a face lucrurile sau care nu se văd pe sine. Despre a te vedea pe tine vom vorbi în emisiunile următoare. Acolo unde nu obțineai un rezultat de la cineva, acum îl obții. Acolo unde părea că vorbești realmente cu pereții, acum iată că nu mai ai un monolog, ci un dialog. Asta înseamnă că se pot rezolva multe lucruri, asta înseamnă că se pot clarifica multe lucruri și că poți scăpa de dureri de cap, și la propriu și la figurat. Hai să facem lucrurile să funcționeze sau este o conștientizare, un moment de înțelepciune al oamenilor de care sunteți voi interesați, care încep să facă niște lucruri, încep să miște niște lucruri, cel puțin temporar. Pe zona planului financiar avem 10 de monede, cavalerul de bâte, regele de monede și asul de cupe. Sunt câteva zile bune. Zile în care reușiți să vă duceți la bun sfârșit responsabilitățile de la locul de muncă, se mișcă ceva la nivel financiar, vă intră niște bani în cont sau se lămuresc niște aspecte financiare importante, prindeți încredere. Este și satisfacție profesională și satisfacție personală aici. Poate fi vorba și despre faptul că s-ar putea unii dintre voi să aveți pe la locul de muncă oameni care au o pasiune așa pentru voi, dar oamenii respectivi nu sunt liberi să inițieze neapărat o relație în ceea ce vă privește. Să fie cineva care vă îndrăgește sau cineva care vă curtează, cineva care vă dă târcoale și în această perioadă să clarificați situația pentru ca fiecare să își vadă de treaba sa. Sau poate acum totul se produce sub efectul acesta de surpriză și în sfârșit vă dați seama dacă cineva este cu adevărat interesat sau nu. Însă, din ce văd aici, este o persoană care s-ar putea să aibă familie
sau să înceapă așa un fel de idilă cumva la locul de muncă și persoana respectivă să reprezinte, din punctul vostru de vedere, idealul de om pe care vă puteți baza și cu care să începeți o relație. Și asta poate fi. Pajul de bâte. Sunt câteva zile care aduc începuturi, sunt câteva zile în care oamenii vor căuta să înțeleagă foarte multe lucruri. Spânzuratul, printr-o nouă perspectivă, prin a înțelege că totul este ciclic și există un tipar. În cazul în care vă confruntați cu așa situații, chiar dacă vorbim despre idilă, chiar dacă vorbim despre ceva din punct de vedere financiar, lucrurile vor merge prin colaborare. Comunicarea în zilele ce urmează sau în ziua ce urmează va fi cheia. Pentru alții dintre voi se deblochează la nivel financiar o situație care probabil că a fost extrem de complicată. Se rezolvă ceva și se rezolvă ceva după mult timp sau se produce o schimbare la care nu vă așteptați, dar această schimbare este extrem de benefică. Poate fi un loc de muncă, pot fi niște încheieri de proiect sau pot fi pur și simplu bani. Vă intră banii pentru traiul zilnic. Este o energie bună la nivel financiar. Iar emoțional, 8 de spade, 4 de bâte, lumea și asul de monede. Pentru unii dintre voi este, energetic vorbind, o perioadă optimă pentru concluzii finale, pentru schimbări majore în viața voastră, așa cum am spus și ieri. 8 de spade este o arcană care corespunde arhetipului Gemeni, iar asta înseamnă comunicare. Nu văd clar, nu înțeleg sau nu știu ce să fac în legătură cu un parteneriat, în legătură cu o relație cu oricine, în legătură cu afacerea, în legătură cu anumite lucruri care sunt de real interes pentru mine. Iar această perioadă îți aduce o soluție. Sigur, soluția nu pică din cer, ci prin energia ta, prin tot ceea ce ai făcut, acum culegi niște roade. Ajungi într-un punct unde trebuie să înțelegi cauza. Găsești cauza unui diagnostic, cauza unor simptome pot fi, pentru că vorbim și despre planul medical. Poate fi o perioadă fără dureri de cap la nivel fizic, să te simți mai bine, sau poate fi pur și simplu o perioadă în care vezi viața cu mai mult optimism, pentru că ochii sunt și ei legați de sistemul nervos. Poate fi o digestie mai bună în perioada ce urmează, ochii sunt legați și de ficat, o metabolizare mai bună, ideea este ca și concluzie că sunt câteva zile bune la orizont. Și din nou leul, avem și aici leul, curaj, încredere și leadership. Toate informațiile de astăzi confirmă ceea ce am văzut în energia acestei săptămâni, ochii pe rezultat, să știi ce vrei. Este foarte important în viață să știi ce vrei. Sau cineva în sfârșit știe ce vrea în ceea ce te privește. Sunt zile pentru concluzii importante, dar concluziile nu vin așa pur și simplu, ci este o frecvență a înțelepciunii pe care foarte mulți oameni o pot accesa în perioada ce urmează. Cu generozitate, curaj, tărie de caracter sau un caracter frumos. Poți întâlni în perioada ce urmează oameni care dau dovadă de educație, oameni care te pot sprijini sau tu poți sprijini pe cineva pentru că roata se întoarce. Ulterior vei culege niște roade în acest sens. De asemenea, mai pot fi câteva zile în care la locul de muncă situația se clarifică sau se liniștește, pentru că este un stres la locul de muncă aici. O situație se schimbă acolo. Să vedem ce ne spun talismanele. Uite, din nou roata. Te poți elibera dintr-o roată, la propriu, dintr-o situație, dintr-o buclă. Dacă te-ai învârtit în cerc, poți ieși în perioada ce urmează și uite că sunt zile cu bucurie, zile în care toată lumea va face tot posibilul să funcționeze lucrurile. Energia se mișcă și noi odată cu ea. Putem sta de vorbă,
o discuție care te surprinde, o discuție care îți aduce revelații sau o discuție în urma căreia rezolvi niște lucruri extrem de importante, care îți aduc libertate. Poate fi vorba despre faptul că te poți conecta cu cineva din trecut, cu o persoană unde mai era ceva de discutat sau în sfârșit se încheie acele proiecte care au rămas suspendate sau acele situații unde mai aveai nevoie de o singură informație. O poți primi. Pot fi la nivel juridic, pot fi la nivel legal, pot fi la nivel administrativ. Se întâmplă lucruri în aceste zile, lucruri care te ajută să mergi mai departe. Îți iei zborul, decolezi. Uite, pentru că avem aici magicianul, cum ne-a ieșit și ieri, magician care îți aduce o victorie. O discuție extrem de importantă care te plasează pe tine într-o poziție de putere, într-o poziție de libertate. Pentru a putea face ce îți dorești, pentru a putea face ceea ce trebuie. O cheie sol. Și ADN-ul. ADN-ul este în strânsă legătură cu informațiile pe care le vom discuta, pe care le voi transmite săptămâna aceasta, săptămâna viitoare. Asta înseamnă o stare de bine. Simți pur și simplu o stare de bine în tot corpul. Poate fi și o idee, ceva ce auzi, o informație care îți produce un efect extraordinar de bun. Inițiala C, numărul 3. Ceva începe și începe frumos pentru tine atunci când lași deoparte frica. Nu intra în disperare, spune ce ai de spus, insistă, încearcă acolo unde este cazul, cu empatie și înțelegere, pentru că lucrurile se rezolvă. Pe de altă parte, este un număr 3 aici. Poate fi o luna martie, în care se rezolvă foarte multe lucruri. Exact așa, așteptarea ia sfârșit. Eu vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți, să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!